Salutare și bine v-am găsit în un episod. Astăzi jucăm Pi Pack 3. Nu Pack 3. Stai, cum se numea? Pack 3. Tasty Planet 4. Și Tasty Planet 4. Scuzați când se aude muzica pe fond, dar am mai jucat eu ca să știu cum se cunoaște jocul. Deci aici nu băgați de seamă. Suntem o pisicuță și trebuie să mergem după lucruri. Trebuie să bloca jocul. Stați un pic. Sper că nu se bloca jocul. Azi dăm la nivelul 4. Ce are cu jocul? Să zicem, frate, că s-a lăguit jocul. Trebuie să fac telefonul. Așa, mergem. Prinde-l. Da, prinde. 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 Uite, mă. Prinde-l. Eu am mai jucat joculețul. E făinuț. Cât așa cât e făinuț el. O putem să mâncăm ăștia care se dea cu bicicletele. Vreau să facem pe... Facem un pic ca să... Deci trebuie să scoatem asta, cred că. Nu, what the fuck? Da, totuși e făinuț. Și aveți în descriere și vreau să strângem 200 de like-uri. Cred că te lasă o spirea de mine. Drept că merg și-i mănânc. Așa. Puteți să mâncăm tuberoane. Că pe asta... Nu vă temeți, fraților. Hăț. Mâncăm masa. Pe așa, mâncăm tot. Scuzați că se aude muzica pe fundal. Dar așa trebuie să audă. Și chiar dacă nu mă auziți, asta este. N-am ce să-i fac. Nu știu cum să intru la suferi. Mergem așa drept. Mâncăm tot, fraților. My god! Putem să mâncăm mesele. Mamă, pe care nu putem să mâncăm mașinile. Putem să mâncăm fraților mașinile? Ar fi fainuț. Chiar să mâncăm mașinile. Papă. Așa. O luăm pe aici. Prin partea asta. Așa. Ionuț. Am blocat în mașina aia. Măcar bine că nu mă calc. Ca să nu mor. Bun, bătrân prin copaci. Se partea asta lantă. Și... da. Așa, facem aici. Bă, dar nu puteți să fac și noi mașinile? Că vreau să mă luăm mașinile. Dar nu pot să mă luăm mașinile, deci asta e chiar serios. Eu vreau să mă luăm mașini. Deci nu cu fraților, vreau să mă luăm mașinile. Așa. Și vreau să avem mulți abonați. Uite așa, hâț. Bă, nu pot să iau mașini, mă, și vreau mașini. Uite acolo un tomberon. Da, lasă. Haideți.
să mergem. Băi, nu poți mânca. Hai, mă, treci. Mi-e așa greu să bat. Să iau înapoi. Nu mai pot, fratele, să iau înapoi și am mâncat foarte mult. Deci mașinile blocate, fratelor. Așa, hâț. Deci dacă vreți să faci ca și voi, sunteți pregătiți să vă uitați la videoclipul de mele. O să fac videoclipuri satisfăcătoare, foarte faine, șmechere și da. Să zice. Să pun o leacă. Dar nu să pun stop. Am zis să pun un pic, stați un pic să văd dacă îmi filmează. Dacă îmi filmează. Eu să... Hai mă, secund, așa mănâncă. Bun, Ionuțulor. Strânge vreo 100.000 de like-uri. 100.000, 100 de like-uri dacă vreți. Că n-am cam prea abonați. Dacă vreți să știți, Vasiltea, dacă știți canalul ăla, întâi Vasiltea, nu să vă zic să abonați, fiindcă e canalul meu fals. Canalul nu e fals, e canalul meu, dar îmi dorește tare telefonul să o șterg. Și de asta. Bă, n-am nimic. Bă, nu facem nimic. Nu am nimic ce să mănânc pe aici. A, bă, da, mesele. Stai că pot să văd după partea asta. Ce prost. Hai să vedem pe... Hai să mâncăm asta de aici. Bă, dar până acum nu pot să mănânc. Pot să mănânc mașinile. În sfârșit. Mașinile sunt bune. Uite-te mașinile în gură. Așa? Papăle, Ionuțule, pe toate. Ionuțule, stai cu locul. Mănâncă-le pe toate. Pus pe gras. Acum mănânc pe copaci. Cât de fain e cum ar fi să vină o pisicuță direct în orașul tău și să vină așa să-ți mănânce pe orașul. Mamă, cât e foarte satisfăcător să vezi o pisică uriașă la tine în oraș. Foarte greu ar fi să o omori. Că trebuie să faci ceva ca să poți să te eliberezi, poți să nu mori, fraților. Nu pot merge? Mamă, cât de mic s-a astea și cât de moare. Și da, scuzați sunetele. Este cineva lângă mine care n-ar vrea leacă să închidă. O să mă dau, stați că să mă dau în partea aia la altă. Pot să merg mai repede, am uitat. Așa, acum pot să stau liniștit.
Așa. Și am terminat levelul. Suntem foarte buni la joculețul ăsta. Dar hai să căutăm la setări, să vedem, frate, ce s-a întâmplat. Chiar nu știu. Aici toate spune. Toate spune. Cred că am dat pe... Că am vrut să dau kids out. Stăm aici e titlul. Nu știu ce s-a întâmplat, hai, lăsăm și... Mai vedem ce-i cu joculețul. Deci trebuie să mănânc astea maro. Astea, frate, maro trebuie să mănânc. Am mâncat astea. Merge greu. Am căcat tot rău. Astea îmi fac rău. Am mâncat prea multe azi. Bă, parcă mâncăm căciul, dar nu e greu mie. Nu a fost chiar bine ce am făcut, cred că. Nu. Trecem la nivelul 6, care este un nivel foarte șmecher. Trebuie să o postați un pic când mi-a chicat casca și merge și o pisică. Dar e făinuț. M-a călcat mașina. Stai pe ei! Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like, sub care să vă abonați la canalul meu. Eu am fost Văduț și eu vă pup, vă pați, eu am plecat. Pa, pa!